sunt Denisa și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. În clipul de astăzi, pentru că este perioada Crăciunului și a vlogmasului și m-am gândit să vă arăt și vă un joc interactiv, pentru că pentru mine Crăciunul înseamnă familie și timp petrecut alături de familie și mi-am adus aici soțul ca să ne jucăm un joc și mai exact, ghicește ce guști. Am aici foarte multe, cred că 50 de produse pe care trebuie să le gustăm. De fapt, din astea 50, o să ne alegem unul pentru celălalt, 10 produse pe care le vom gusta. Așa că o să ne legăm pe rând la ochi. De fapt, o să mă leg eu prima dată și apoi soțul meu sau invers. Vedem, facem foarfecă, hârtie, piatră. Una din una, nu 3 din 3. Și notăm care a câștigat. Iar la final, cel care pierde va face o provocare pe care voi o să o dați, o să o lăsați în comentarii, iar eu în următoarele... Ce vreți voi? Bine, decente. Iar în următoarele vloguri o să facem acea provocare. Așa că hai să începem. Cine se leagă primul, foarfecă, hârtie, piatră? Piatră, foarfecă, hârtie. Eu mă leg. Vrei să facem 2 din 3? Nu cred, mă leagă acum. Hai puțin. Hai puțin. Ia. N-aveți pe remă. Deci dacă nu ești cu minte, nu mai vine moșnicul ăla la tine. Hai cu minte. Avem pe Rainbow. Dar nu s-a să le mai adun pe toate acum. Ia câte una și... Câte una. Am început cu bomboane pe care nu le știu. Fie spuneți de el, dar nu-i problemă. Ce bomboană este? Mă lămi un pic. Nu mai e, o guriță ai voie. Twix? Nu? A doua. Stai să beau o pizza. Dar ce bomboane era? O zic la final. Kinder felie de lapte. Nu? E Nesquik! Nu ai zis prima dată. Prima discuție în considerare. Așa. Dar mă lasă gustul mai rău pe tu. Deci vedeți că eu nu sunt grasă. Pentru toți cei care spun că mănânc dulciuri, grasă sunt anume din cauza dulciurilor. Și nu sunt de grasă. Asta ce e? E de la Roche, cu că vișinicile și Bravo. face ele. Păi n-acum, nici mai curge așa. Așa. Stai. Mai ușor. Gata. Sunt pregătită. Gata. Păi nu știu, mă, Leo, dă mai mult, lasă-mi pe mine să mulci. Nu. Eu trebuie să dau. Nu știu. Mai dau un pic. Nu știu. Pe bune? Pe bune. Ok. Ce e? Rom. Aia. Mă lași, te rog, să mușc eu? Bine. Lăsați că nu-i problemă. Nu-i nicio problemă. Hai, papă. Nici asta nu știu ce e. Of. Nasol. Început prima. Așa. Gata, e nașpa rău. Asta e, ba știu ce e. Ce e? Hai, zi. Ăla de ca ursulețul, de și ursuleț, așa. Nu? Da. Dar cum să Papi. Eu de papi știu. Petito. Petito, Hai, da, e că papi. dau un punct. N-am ce să-ți fac acum. 1, 2, 3, 4. 5. 1, 2, 3, 4. Ce urât e. Așa. Dar nu-mi place cum o joci, pentru că tu știi de aici ce știu 100% și nu-mi dai. Asta
e și jocul. Și nu o să mă mai joc cu tine, o să-mi găsesc alt prieten. Hai. Snickers. E bombonica Snickers. Nu e Snickers, e Twix. Twix, da. Oh. Câte mai am că fac diabet? Mai. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ai făcut până acum. Mai puțin. Și n-aș știu niciuna. Ai și tu două. Ia, asta știi ce e? Nu mai știu nimic acum, că sunt foarte dulce în guriță. E și idee. Îmi dai să gust că nu am niciun gust. Bine, sau mai mult. Îmi dai mie? Uite aici. Kinder Penguin. Nu? Nu mai știu, deci nu mai simt nimic. Așa, era Milka. Păi nu mănânc Milka. Așa. Deci dovada clară că eu nu știu dulciurii. M-aș vrea. Asta ce e? Ce e asta? Ceva uscarul. Ce e? Barney. Bravo! Mie îmi plac dulciurelile de la Kinder. La Kinder îți plac? Mi-a intrat o frimitură pe dos. Auzi, dar ție-ți place de Barney, nu? Cum poți să mănânci uscăciunea asta? Foarte bun. Nu e bun. Ia și ăsta ce e? Mâncă de cocos. Aoleu, mor, mână, nu. Nu e de la Kinder? Nu e de la Kinder? Păi da, dar nu e... De ce să uit? Doamne, ce-a făcut pe foaia aia! Da, și pe mânuți am făcut. Doamne, dacă fac copii și seamănă cu tine, eu mor! Dar nu e corect, că mai aveai una. Păi dă-mi eu, că n-am văzut-o. N-ai văzut-o, nu? Hai să vedem acum. Deci eram sigură că dacă mănânci la ochi, nu mai știu ce mănânc. Stai puțin. Ia. Nu mai dau. Dacă vrei, te guști. Vreau să mai dau puțin. Puțin. E ceva nasol rău. E bun! Ia că trebuie să recunoști pe ăsta, e imposibil să nu recunoști. Dar nu-mi place mie așa ceva. Îți mai dau? Un pic. Ce e? E foarte bun, mai vrei? Nu știu. Nu știu. Știu ce e. Deci nu m-am descurcat. Nu te-ai descurcat? Și nu mai Are văd. 2 puncte din 10. Dar hai să vă zic de ce. Pentru că efectiv eu de aici nu prea mănânc dulciurile astea. Eu mănânc decât, ce să vă zic? Deci mănâncă așa, Kinder felie de lapte. Așa, mai mănâncă măgurica. Dar nu măgurica, de asta măgurica din asta. Și pe astea le mai mănânc eu. Și astea. Dacă mi le vedem pe astea și o să facem un joc. La final o să mă leg la ou și o să-l pun să-mi dea orice de la Kinder să vadă că le recunosc. Facem? Facem. Hai. Astea nu le știu. Și el știi ce a făcut? Acum că nu ai jucat corect. El asta s-a uitat la ele și le-a gustat și nu-mi place. Te spală-te pe mâini. Stai aici, că meriți să dai de picior.
Nici nu știu ce te-a lovit. Ce eu dau nimic. Mie uite așa. M-am supărat foarte tare și nu mai vreau să vorbesc cu el pentru că nu joacă corect. Trebuia să alegem unul cu unul, nu așa, ca să-l înveți el pe toate pe de rău. Noi nu-i da așa decât crema din nou să guste. Hai! 10, da? Da. Pagina asta, Nu, uitați-vă lasă cum așa. arată. Zici că s-au jucat copiii pe ea. În fine. Lăsăm-o tot pe pagina aia. Dar și pixul lipește. Dar ce ai făcut? Nu te-ai supărat. Cred că nu te-ai jucat cu copiii când erai mic? Ba da. Să vede. Te legă. Așa! Așa. Ești tare și re. Stai cu capul așa. Mai dăm un pic că mi-ai dat fotul după deget. Nu fi rea. O să zic lumea că pe bune timp. Ghindă. De care? Felie de lapte. Nu. Ba da. Ba nu. Ba da. Ba nu. Ba dintre ăla ți-am dat și eu Ba da. Cum se numește, ți-am zis? Kinder. De Păi care? nu mai lua cum se Apoi numește vii? Kinder. Nu, pentru că și tu ai fost răutăcios. Nu. Ba da. Nu. Ba, dacă ai fost răutăcios cu mine și așa meriți. Mușcă tu. De ce? Zici că e lapte. Măgura. Nu. Ba da. Eu mor că zici ba da. Ba măgura e, mai să gust. E măgura. Asta nu-i scui. Pentru că pasta o mănâncă. O mănâncă de rupe. Rupe. Doamne, ne-am făcut ca porci. Oameni la toată... În toată firea noi suntem. Mănâncă frumos, moșorogule. Zici că nu ai dinți. Asta e Milky Way de la. Nu. Ba da, milk. Milky Way. Cum se numește, doamne, milk hamburger. Nu. Ba da, de la e. Milk hamburger nu avem la meniu. Ba de la e milk și nu mai știu cum. Milky Way. E de la sau nu e? Nu e milk hamburger. Ba da, de la e. E milk burger. Milk burger, așa, da, milk de la... 0,5. Nu mă să pune, nu fi rea. Am ghicit. Bine. Cu ce? Acum cu ce e? Îmi zici ce e? Ce? Dar cu ce e? Că avem două. Cu lapte. Greșit. Cu ce era? Cu căpșunele. Păi da, dar eu ți-am zis. Ce e măcar? Da, dar trebuia să-mi spui și cu ce e. E, și cu ce e? Eu nu te-am întrebat pe Haide că te-am pus punctul. Asta e bani. Normal. Pentru că este o finețe și îți dau ce mănânci. Știi calul când ia până din... Asta e de la lung. Cum se numește de la lung? Toate sunt lungi și pătrate.
Vals. Nu? Nu! Nu? Știi sau nu? Nu știu cum se numește. Ce bine mi pare! Așa. Vrei apă? Nu. Nu te mai uita! Credeai că doar tu ești rău? Ăsta e de ăla. Tanasel sau nu știu cum. Doamne, dacă nu le-ai botezat pe toate Tanasia! Acum ce scrie pe ăla? Teasers! Teaser Tanasia! Aoleu, Mitru! Le spun un punct pentru Tanasia. Oricum ai bătut! Ce rost mai ales mă joc? Mai câte trebuie să mai gust? Auzi-ți foșnetul. Asta e Milka. Ba, Ai zis! Cine Era ți le-a Milka? mai dat odată să-l guști? Ce era Kinder? Aoleu. Ce să-i mai dau eu? Oh. Ne bagi nouă melodie? Ce grea e viața. Ce-o pe Doamne? Milka. Doamne, ți-a pus pe Milka. Milka e. Nu este. Da, Milka e. Ba nu. Și vezi că este egalitate. Mamă, ăsta era mare. Mamă, nu. Zici făcușor. Era Bounty. A fost. Bounty. A fost. După ce l-ai mestecat pe tot. Păi dar nu l-am mai simțit deloc. Și acum pe final. Ce să-i mai dau eu, Doamne? Ia tot în cutia asta. Ăsta e mars. Ce era? Ce era? Doamne, ce sunete scoți! O moli de la... Dar nu știu cum să mai numește. Ambalajul. Amole! Ambalajul este... Ambalajul este... albastru cu alb. Corect? Da. Ok. Dar cum se mai numește? Amolie! Aoleu. Gata. Poza asta este jos. Vreau să-ți spun că este egalitate. N-are cum. Ba Am da. ghicit mai multe. Am ghicit mai multe, că uite, am avut punct și am fost 0. Nu mi Ba da, am ghicit mai multe. Și nu pot să zic că asta nu e măgurică. Nu, e Milka. Dar aici nu ai ghicit, pentru că asta mi-ai spus că e altceva și ți-am spus eu că e ăsta. Ba nu, eu ți-am zis. Ai câștigat. Așa. Ești fericit? Foarte fericit sunt. Aici am găsit la Carrefour cutia aceasta. A costat 12 lei. 15. 15.
și conține așa, o pungă de Lay's, o pungă de Doritos, Cheetos și o pungă de pufule Star. Și aici are un corn și un croissant și picaos și o prăjitărică. Și hai să desfaci. Ne mai jucăm cu astea și gata. Cu toate că pe astea le știm clar ce sunt, dar bine, dacă așa vrea totul Nu meu. să le gust pe astea. Bine, hai să le gustăm. Cu ochii deschiși sau închiși? Seamănă foarte mult cu pufuleții Loto. Seamănă foarte mult cu pufuleții. Nu mai dau. Sper să n-am gravide care se uită la vlogul ăsta. Dar efectiv este gustul copilăriei. Da, foarte bun. De cum să fie gustul copilăriei dacă seamănă cu... Cum să nu fie gustul copilăriei? Sunt fix ca aia Loto. Nu? Da sau nu? Da. Ce să mai... Cam acesta a fost vlogul de astăzi. Gata. Cam acesta a fost vlogul de astăzi. Să înțeleg că soțul meu este câștigător, așa că eu am să fac provocarea ce eu o voi primi de la voi. Dacă v-a plăcut genul acesta de vlog, de fapt de clip, dați-mi un like, un share și un subscribe și neapărat cu provocarea în secțiunea de comentarii. Ne vedem în vlogul de mâine. Vă pupăcesc! Mua!